Bum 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 Denumită și urlătoarea Bâlei, Cascada Balea este cea mai mare cascadă în trepte din spațiul românesc, înregistrând o cădere de apă de 60 de metri. Aceasta este situată la o altitudine de 1200 de metri, în munții Făgăraș, cel mai impunător masiv din întregul lanț al Carpaților românești, între vârfurile Moldoveanu și Negoiu, marcând treapta inferioară a circului glaciar Balea. La Cascada Balea se poate ajunge pe un traseu ce pornește de la cabana Balea Cascadă. Pe jos, pe traseul marcat cu punct roșu, se ajunge în aproximativ 50 de minute, pe parcursul drumului putând fi admirat un superb relief montan de tip glacial, ce oferă peisaje încântătoare în orice sezon. De altfel, întregul circ glaciar Balea, ce cuprinde și faimosul lac Balea, este apreciat drept una dintre minunile turistice ale României. Imaginea sălbatică a munților, de o frumusețe inegalabilă, cu creste, văi și abrupturi, pe care se dezvoltă o floră rară, fac din aceste pitorești locuri ale Carpaților o atracție turistică greu de egalat.